Bună seara, dragii mei, și bine ne-am regăsit la Direct cu Roberto Grosa. Ca de altfel, pe fiecare luni, de la ora 19 la ora 20. În toate emisiunile noastre până astăzi, în fiecare emisiune am avut cel puțin un invitat. Au fost și emisiuni în care am avut doi invitați. De această dată, în schimb, vă propun un alt subiect. De această dată vă propun să vorbim despre dezvăluiri din propria viață, eu și cu dumneavoastră. Pentru a putea să facem asta, aveți la dispoziție și două numere de telefon, 031 437 9910 sau 031 437 9912, numere de telefon cu tarif normal. Am hotărât să abordez acest subiect în ziua de azi pentru că am primit foarte multe întrebări de genul: bine, la tine cum a început totul? Cum ai început să faci aceste lucruri? Cu ce te-ai confruntat pe tot parcursul vieții tale de până acum, ca și practician de vindecare, ca și terapeut, și ceea ce ai mai făcut tu pe tot acest drum, să ne exprimăm așa. Sunt oameni care încearcă să vadă cum se derulează acest drum la un terapeut. Cum a început totul? Eu eram pe undeva prin clasa a patra, cred, dacă mi-amintesc bine, cred că am mai spus-o și cu o altă ocazie. Și pe atunci ni s-au adus la școală niște broșurele. Niște broșurele despre știință. În această broșurică am citit pentru prima dată despre telepatie. Atât de mult m-a fascinat pe mine la acea vârstă acel subiect, încât efectiv am simțit cum mi-am regăsit acea esența mea pe care până atunci nu o conștientizasem, acea esență care până atunci era ca și cum ar fi fost pierdută. Am simțit că în acel moment îmi dau lacrimile înăuntrul meu și am știut că eu asta vreau să fac în viața mea. Cu toate că eram în jurul clasei a patra, o vârstă destul de fragedă la care să te gândești la astfel de aspecte, asta am conștientizat și am simțit eu la acea vreme. Prima experiență autentică, în schimb, s-a întâmplat în jurul vârstei de 16 ani și un pic. Aveam în jur de 16 ani și jumătate, 16 ani și câteva luni, nu mai rețin exact. Atunci am făcut prima ședință de hipnoză. Citisem eu despre hipnoză, nu prea știam exact cum se face, știam că hipnoza este un fel de somn prin impunerea voinței și aveam cunoștință doar despre celebrul procedeu de hipnoză care folosește numărătoarea de la 1 la 10. Împreună cu două prietene, eram doi băieți, două fete, am hotărât să facem o ședință de hipnoză. Și culmea este că acea ședință de hipnoză s-a întâmplat. A ieșit pur și simplu. Cum a ieșit, cum s-a întâmplat, nu știu. Nu o să vă descriu acum procedeul pe care l-am folosit atunci, doar că acest lucru s-a întâmplat și reușind să obțin acea transă de hipnoză cu persoana respectivă, cunoscând că și decorporalizarea este posibilă, am zis să încerc. Subiectul fiind deja în stare de hipnoză. Dându-i sugestia de a se ridica deasupra corpului său lângă tavan și de a privi în jos, aceasta a început să-mi descrie camera văzută de sus în jos. Vă dați seama, destul de mare a fost mirarea mea în momentul în care am văzut că s-a întâmplat acest lucru. M-am dus până la a verifica exactitatea informațiilor, mutându-mă din fața ei în spatele scaunului pe care se afla aceasta și arătându-i un anumit număr de degete. Îi arătam un număr de degete, 2, 3, 4 degete, iar ea de acolo de sus, de lângă tavan,
unde se afla decorporalizată, îmi spunea câte degete îi arăt. Asta o făceam pentru a verifica exactitatea informațiilor pe care ea mi le furniza. Erau momente în care îmi spunea exact câte degete îi arăt, erau momente în care îmi spunea nu văd. Văd ca într-un fel de ceață și nu văd numărul degetelor tale. Ăsta a fost primul experiment autentic pe care l-am făcut în viața mea, în această cale a terapiilor alternative sau complementare, cum le spunem noi acum. Au urmat și altele care au început să fie din ce în ce mai interesante. Primele vindecări s-au întâmplat în schimb undeva eram eu în armată. Pe vremea aceea, conștientizând că nu îmi place armata, am făcut tot posibilul pentru a ajunge în spitalul militar. Cum am ajuns eu acolo? Nu aveam o anumită afecțiune, nu aveam nimic care să poată să mă ducă în spitalul militar, așa că într-una din zile mă duc eu la infirmerie și spun că am probleme. Că mă simt rău de la inimă. Era o minciună, vă dați seama, nu aveam absolut nimic cu inima. Îmi dau ăștia trimitere să merg la policlinică, la policlinica din localitatea Alexandria, eram în armată în Alexandria, merg eu la policlinică unde trebuiau să-mi facă un EKG. La care, stând acolo la coadă, încep să mă gândesc, mă, ce să fac eu? Că ăștia o să-mi facă EKG și o să vadă că n-am nimic la inimă. E, ce credeți că mi-a dat prin cap? În momentul în care am intrat înăuntru la EKG și a început să pună senzoria pe mine, înainte să îmi facă EKG-ul, am început să mă gândesc că sunt un bătrân de 70-80 de ani care are probleme cu inima. Deci, efectiv, nu am făcut nimic altceva decât să-mi imaginez acel aspect. Culmea este că EKG-ul a ieșit cu modificări. Așa am reușit eu să ajung pentru prima dată în spitalul militar. După ce m-au deconectat de la EKG, în schimb, mi-am spus că sunt din nou eu însumi și nu am absolut nicio problemă cu inima. Pentru a nu lăsa ca acele lucruri pe care le-am făcut eu în acel moment să devină permanente, ca să mă exprim așa. Nu știu dacă am făcut bine sau rău. Așa am simțit eu să fac în acel moment și se pare că chestia asta chiar a funcționat. Nu am avut probleme cu inima după aceea absolut deloc. Ajungând în schimb în spitalul militar, mi-am dat seama că nu pot să stau permanent acolo, că ăștia o să vadă că n-am nimica. Nu puteam nici să iau medicamente, să iau un tratament pentru o chestie care nu aveam. Așa că am reușit să plec de pe clinica de medicală pe clinica de neurologie. Cum am ajuns aici? În copilărie avusesem o lovitură foarte puternică la cap. Unii spun că atunci mi-a venit mie mintea la cap, dar nu știu care e adevărul. M-am folosit de chestia asta ca să mă mut pe clinica de neurologie, acolo unde era destul de greu să-și dea seama cineva dacă ești sau nu ești bolnav. Oricum, majoritatea din cei care erau acolo, 70-80% dintre soldați, nu prea suferau de nicio afecțiune. Majoritatea venea în SMC ca să mai scape o perioadă de armată. Pe această clinică, plăcându-mi să ajut oamenii, am început să îi transport cu targa la analize, acolo unde aveau ei nevoie, și am devenit un fel de ajutor bun la toate. La un moment dat, rudele pacienților internați, cei care erau paralizați, au început să mă roage să lucrez cu ei gimnastica recuperatorie pentru a nu li se atrofia mușchi, articulații și așa mai departe. Am început să fac aceste exerciții cu pacienții respectivi și în momentul în care stăteam cu mâinile pe ei, oamenii au început să spună că simt diverse senzații în membrele lor. Că simt furnicături, că simt căldură, că simt ceva care circulă prin membrele lor și așa mai departe. Cert este că în aproximativ 2-3 zile după ce eu lucram cu ei,
începeau să miște membrele paralizate. Nu am realizat inițial de ce se întâmplă acest lucru, dar au început din ce în ce mai mulți să mă roage să lucrez și cu ei. Așa că s-a întâmplat cu primul, s-a întâmplat cu al doilea, s-a întâmplat cu al treilea, s-a întâmplat cu al patrulea și cea mai interesantă întâmplare, îmi amintesc și acum, a fost cu un domn care avea o paralizie de la gât în jos. Pronosticul lui nu era deloc încurajator, nu o să intru acum în detalii, o să încerc să vă povestesc un pic mai în mare. Pronosticul lui nu era absolut deloc încurajator, din contră, situația era destul de sumbră. Cert este că domnul ăsta, în momentul în care eu am început să mă ocup de el, nu-i făceam vindecare, nu-i făceam nimic, nu făceam altceva decât să stau cu mâinile pe el și să-l ajut în ce avea nevoie. Nu mă gândeam eu pe vremea aia la parapsiho sau mai știu eu ce, habar nu aveam. Cert e că cu cât stătea mai mult cu mâinile pe el, cu atât omul își revenea din ce în ce mai mult. După ce am terminat armata, înainte de externarea lui, ca să vă povestesc și treaba asta, ajunsesem să facem amândoi jogging în parc. Nu doar că omul își revenise complet, dar începusem să alergăm și să facem jogging în parc. După armată, am hotărât că vreau să mă ocup de treaba asta, am hotărât că vreau să merg pe această cale a vindecării. Asta am și făcut. Am studiat bioenergoterapia. Bioenergoterapia se practica la ora aceea cel mai mult în țara noastră. Pe atunci nu auzisem încă de vindecarea reconectivă și reconectare, cu toate că Eric Pearl a adus vindecarea reconectivă în lume din anul 1993. Eu nu știam pe atunci de această vindecare reconectivă, nu știu dacă cineva din țara noastră știa despre vindecarea reconectivă până atunci. Și am început să studiez. Am studiat, am început să aplic ceea ce am studiat și am început să constat că se întâmplă lucruri foarte, foarte interesante. Cu cât doream să înțeleg mai mult, cu atât începeam să înțeleg mai mult. Pe partea asta mi-amintesc că am avut la un moment dat o experiență destul de interesantă și ciudată în același timp. Luasem contact de ceva vreme cu bioenergoterapia, aveam în jur de 21 de ani. Era în jur de un ora 1 și un picuț noaptea și stătusem un pic mai mult la televizor, am hotărât să merg să mă culc. Înainte de a merge la somn, am intrat în baie. Ridicându-mi ochii în aer, am văzut cum de sus plouă cu un fel de sclipiri argintii. Aceste sclipiri argintii pentru mine erau foarte clare. Nu era ceva mental. Era o imagine clară. Așa cum mă vedeți voi pe mine acum la televizor, așa cum văd eu că pe masă aici există un pix, atât de clar vedeam eu acele sclipiri argintii care cădeau din tavanul băii. Mi s-a făcut frică. Nu știam ce sunt acele sclipiri argintii. Pentru mine era ceva nou, m-am retras cât am putut de repede de acolo din baie, iar în acel moment am simțit cum sclipirile respective, le-am și simțit și le-am și văzut, cum mă ating efectiv pe primele falange ale degetelor mele. În acel moment, ceva a început să urce pe mâna mea dreaptă, deci urca, a ajuns la umăr, în momentul în care a ajuns la umăr, întreaga mea mână a început să se miște singură. Era ceva ce nu puteam controla. Era ca și cum o forță exterioară mie îmi mișcă întreaga mână. A ajuns la umăr, după care tot corpul. Era ca și cum înăuntru corpului meu era un cutremur. Un cutremur care se întâmplă la nivel fizic. Simțeam că nu corpul meu se mișcă, ci o forță îmi mișcă corpul. Mi s-a făcut destul de frică, vă dați seama,
pe vremea aceea locuiam în gazdă. Nu-mi permiteam să îmi închiriez un apartament. De-abia venisem, mă mutasem în București. Din cauza fricii am început să îl strig pe domnul la care locuiam eu atunci. L-am trezit din somn, a venit, i-am explicat în două cuvințele ce se întâmplă. Nu mai puteam să stau în picioare, mă pusesem deja jos, stăteam jos în fund pe podea. El s-a dus, a verificat în baie, s-a întors înapoi spunându-mi: măi Roberto, eu nu văd nimic în baie, nu știu ce ai văzut tu. Se uita la mine ca la felul 12, iar eu simțeam ceea ce simțeam. Pentru mine era ceva foarte real, ceva foarte adevărat, nu era ceva închipuit, era ceva ce simțeam că se întâmplă fizic înăuntru corpului meu. În acel moment am început să văd cum o sferă albastră, cam de dimensiunea unei mingi, se plimbă prin cameră. Era o sferă cam de această dimensiune, foarte albastră, foarte intens undeva înspre centrul ei, iar înspre margini își pierdea un pic din intensitate. Să spunem că marginile aveau o transparență de 10%, iar exact în centru o consistență de 100%. Era o sferă de culoare albastru puternic, un albastru luminat, ca și cum ea emitea din interior această lumină albastră. Eu o vedeam, gazda mea care se afla în aceeași cameră cu mine nu vedea absolut nimic. Și această sferă a început să se plimbe prin sufragerie. Se ducea pe sub picioarele bibliotecii, el avea acolo o bibliotecă pe picioare, o bibliotecă dintre aia cum se făceau pe vremuri. Se plimba pe sub picioarele bibliotecii, se apropia de mine și cu cât se apropia mai mult de mine la această distanță de mine, cu cât se apropia mai mult, simțeam cum mă zguduie din ce în ce mai puternic. Cu cât se depărta mai mult de mine, simțeam ca o relaxare, simțeam că acea zguduială se îndepărtează de mine. Și nu făcea altceva decât să se plimbe, să se apropie, să se depărteze. Să-mi dea ocol prin spate, iară să se apropie, iară să se depărteze. Vă dați seama, frica mea a fost atât de puternică, pentru că era prima dată când luam contact cu așa ceva, mai ales un contact pe care să-l percepi fizic, atât de puternică încât m-am opus din toată puterea mea. M-am opus cât am putut eu de mult. Iar toată chestia asta a ținut până aproape spre dimineață. Ce n-am înțeles eu atunci a fost că această sferă, această prezență, această entitate, care mai târziu am înțeles că era o entitate, încerca să comunice cu mine. Din cauza faptului că eu m-am opus, nu am dat voie acelei comunicări. E drept, probabil că altceva s-a întâmplat în acel moment la un alt nivel. Dar dacă acum aș repeta acea experiență de atunci, nu aș mai face la fel. Nu aș mai avea acea teamă. În acest moment am învățat că lucrurile trebuie lăsate să curgă. Atunci nu am făcut altceva decât să mă opun. Luăm o scurtă pauză de publicitate și revenim în câteva momente. Să începem ca și o poveste, ca și pe vremuri, imemoriabile, când țăranul român era la munca câmpului, singura lui grijă era cum îi va fi recolta. Alte griji nu mai avea și nici de asta nu avea nevoie, că știa că oricum, dacă e creștin adevărat, atunci Dumnezeu are el grijă de recolta lui.
La acele timpuri trebuie să ne întoarcem noi acum, că tare am luat o razna. Așa o luăm noi pe coclauri, să fie mai greu decât trebuie, că așa e neamul român. El trebuie să se zbată, că îi place lui, îi place, se zbate, da, și multe izbândește, că e bine, e bine, e bine să fii cu Dumnezeu, că ai pace, ai pace multă, multă de tot. Și când ești cu Dumnezeu, nu-ți mai trebuie nimica. Așa că, române, ce tot alergi, tot alergi încolo și încoace și nu dobândești nimica. Cineva tot îți spune că acolo vei găsi nemurirea, dar nu o găsești în lucruri exterioare, că ai cu. Uită-te acolo înăuntru, în inima ta blândă și vei vedea că numai lumina îți poate aduce valoarea aceea care o cauți de atâta vreme, care ai pierdut-o, ai risipit-o, da? Nu a fost vina ta, că de ce ar fi vina ta? Au venit alții și ți-au băgat o fel de chestii prin cap, cum că trebuie să faci aia și aia și aia ca să fii fericit, dar fericirea nu o vine așa, ea se dobândește. Și cum se dobândește ea? Numai prin muncă, muncă. Muncă interioară, acolo trebuie să munci, să muncești, române, numai acolo, numai acolo, numai acolo. Așa că ascultă-mă, dacă mai ai acolo, mai găsești undeva în tine voință, voință. Ascultă-mă ce spun acum. Că binele vreau eu, de ce ți-aș vrea rău? Oprește-te. Atâta trebuie să faci, să te oprești. Să te oprești și să privești iar firul de iarbă, să vezi floarea, să-mi simți parfumul, să te închini la Sfântul Soare și să-i mulțumești că ți-a mai dat o nouă zi. Să ascult foșnetul frunzelor, chiripitul păsărilor. Și acolo, acolo, în liniștea aceea mut acolo să te găsești tu pe tine din nou și vei deveni ce ai fost cândva iar. Iată-ne din nou în direct. Dragii mei, înainte să luăm pauza de publicitate, am uitat să vă spun că urmează să vizionăm un material cu Părintele Arsenie Boca. Un material cu Părintele Arsenie Boca pe care cu siguranță foarte mulți dintre voi îl știți, ați auzit despre el, ați citit despre el, ați văzut probabil materiale făcute despre el. Sunt foarte multe pe YouTube. De ce am ținut să vă prezint acest material? Acest material înregistrat chiar de el, chiar de vocea lui. Și Părintele Arsenie Boca se pare că susține aceeași viziune pe care foarte mulți îndrumători spirituali o susțin, aceea de a te opri. Părintele Arsenie, după cum am văzut pe acel material, spune
nu trebuie decât să te oprești. Să te oprești și să cauți acolo, în inima ta blândă, și acolo să te găsești tu pe tine. Să te oprești și vei redeveni ceea ce ai fost cândva. Nu o să fac nicio speculație pe marginea acestui material, o să vă las pe voi să vă trageți propriile învățături, propriile concluzii, pentru că eu chiar sunt de părerea că ce este cu adevărat real, adevărat, există deja în interiorul vostru. Eu cred că atunci când cineva ne spune ceva, dacă ceea ce ni se spune este adevărat, există deja înăuntrul nostru. Cel puțin eu unul asta am descoperit la mine însumi. Vă povesteam înainte de pauza de publicitate acea întâlnire a mea cu acea sferă albastră. Este posibil ca unii dintre voi să credeți că posibil a fost o halucinație. Dacă a fost halucinație sau nu, nu am de unde să știu. Pentru mine, acea întâmplare a fost o întâmplare foarte reală. A fost ceva ce am trăit și am experimentat pe bune. V-am povestit despre ea pentru a aduce în atenția voastră că aceste lucruri există, că aceste lucruri se pot întâmpla, că există oameni care au trăit astfel de lucruri. La un moment dat citeam pe internet că destul de mulți oameni au avut întâlniri cu astfel de sfere. Ce reprezintă aceste sfere? Ce sunt ele cu adevărat? Noi putem să facem doar speculații. În schimb, majoritatea tind să creadă că sunt anumite entități care vin și pregătesc nivelul de conștiință al umanității pentru ceea ce urmează să vină, spun mulți. Uri Geller povestește că a avut la un moment dat o celebru Uri Geller, o întâlnire cu astfel de sferă. Același lucru, dacă nu mă înșel eu, parcă îl povestește și Eckhart Tolle, că și el a avut o astfel de întâlnire, o întâlnire în care a leșinat și s-a trezit parcă a doua zi dimineața, iar în momentul în care s-a trezit, realitatea era cu totul alta. În acel moment și-a dat seama de prezent, de ce este cu adevărat prezentul. Eu personal am început să-mi dau seama de ce este cu adevărat prezentul, prezentul propriei mele vieți, în momentul în care am experimentat reconectarea și vindecarea reconectivă. Probabil mulți dintre voi știți că era o vreme în care mă ocupam de clarviziune, făceam clarviziune, făceam hipnoză, lucram doar bioenergoterapie. De ce m-am oprit din a mai face clarviziune? De ce m-am oprit din a mai face hipnoză? De ce nu mai fac bioenergie, așa cum făceam înainte, și fac doar vindecare reconectivă și reconectare? Pentru că am observat că nu există un viitor bătut în cuie. Am înțeles că viitorul este într-o continuă schimbare. Am înțeles că noi înșine ne construim viitorul în prezentul propriei noastre vieți. Am înțeles că atunci când trăim cu adevărat în prezent, în prezentul vieții noastre, viitorul este doar o înșiruire de momente prezent, atât și nimic mai mult. Și dacă prezentul vieții tale este minunat, și viitorul tău o să fie minunat. Pentru că viitorul înseamnă doar prezent, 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 prezent. Prezentul ăsta de aici va ajunge aici. Dar pentru tine tot prezent este. Atunci când lucram pe bioenergoterapie, aveam nevoie de un număr destul de mare de ședințe. Aveam nevoie să fac 10, 20 de ședințe, 30 de ședințe. În schimb, în vindecarea reconectivă, dacă omul ăla
este să interacționeze cu aceste frecvențe, cu aceste noi frecvențe de vindecare, să-și obțină vindecarea. Chestia asta se întâmplă aproape instantaneu. Sunt persoane la care se poate întâmpla ca acea vindecare să fie recunoscută imediat după ce s-au dat jos de pe masa de masaj sau a doua zi după somnul de noapte, după ce s-au trezit din somn. De asemenea, mai sunt și persoane la care vindecarea lor se poate întâmpla într-un anumit timp. Un anumit timp care diferă de la fiecare în parte. Sunt persoane, de exemplu, care au nevoie de o vindecare fizică. Sunt persoane care își doresc vindecarea fizică, dar la ei vindecarea este posibil să vină sub o altă formă. Sunt persoane la care vin pentru vindecarea fizică, dar au parte de vindecarea propriei vieți. Este posibil ca cel care își dorește vindecarea să nu o recunoască imediat. La mine, de exemplu, atunci când am început să interacționez pentru prima dată cu aceste frecvențe, au început să se întâmple niște lucruri destul de ciudățele. Am început să simt că toată viața mea este răscolită de ceva și lucrurile încep să se întâmple sub o formă sub care nu mai pot să înțeleg nimic sau să controlez nimic, neștiind ce se întâmplă acolo cu adevărat, pentru că nu ai cum să știi, te poți panica. Cert este că dacă înțelegi și lași ca viața ta să curgă în armonie cu procesul dinăuntrul tău, să curgă în armonie cu universul în care ne aflăm, apare echilibrul. Iar echilibrul este doar bine. Echilibrul este doar armonie. Sunt persoane care, interacționând cu aceste frecvențe, pot ajunge la starea de echilibru imediat, sau sunt persoane care, până să atingă acea stare de echilibru, pot simți un fel de cutremur al propriei vieți, după care starea de așezare. Sunt oameni care mă sună și mă întreabă: domne, uite, eu am afecțiunea aia, credeți că se poate vindeca? La astfel de întrebări, singurul lucru pe care pot să-l răspunzi este: nu știu. Pentru că, spre deosebire de bioenergoterapie, unde acolo mergeam pe proiecție, aici nu există nicio proiecție. Aici simpla interacțiune cu frecvențele reconective produc vindecarea. Aici nu știi ce anume se întâmplă la omul ăla. Nu știi care este forma de vindecare pe el, pe care el o va obține, care se va întâmpla în viața lui. Singurul lucru cert este că în momentul în care el interacționează cu aceste frecvențe, viața lui se schimbă. Toți cu care am lucrat povestesc că s-a întâmplat ceva în viața lor. Sunt oameni, de exemplu, care spun că cei din jurul lor au început să-i întrebe dacă s-a schimbat ceva în viața lor, dacă au făcut ceva special, pentru că nu mai sunt cei care erau înainte. Oameni din jurul lor care observă aceste schimbări chiar înainte să le observe ei înșiși. Am avut o persoană, de exemplu, cu care am lucrat pe vindecare reconectivă și la un moment dat femeia a constatat că avea în geantă același pachet de țigări pe care le avea și cu 3 zile în urmă. Caz în care același pachet de țigări pe care le avea și cu 3 zile în urmă, ea fiind obișnuită să fumeze un pachet și ceva pe zi. Iată, ea nici măcar nu a conștientizat acest lucru. Și-a dat seama numai când
a constatat că nu și-a mai cumpărat țigări, a uitat că nu și-a mai cumpărat țigări. Se întâmplă niște lucruri care îți dau impresia că s-au întâmplat cu o foarte mare normalitate, dar când le vezi, în acel moment începi și îți pui niște semne de întrebare și te gândești, wow, cum a putut să se întâmple treaba asta? Iarăși o chestie foarte interesantă s-a întâmplat acum o săptămână de zile în urmă. Am o cunoștință care are un cățel. Cățelul în vârstă de 12 ani suferea de o afecțiune de inimă. Fusese dus la veterinar, au trebuit să-l ducă pe brațe, din câte am înțeles de la ei, pentru că nu mai putea merge, nu mai putea mânca, nu mai putea să facă absolut nimic. Pronosticul veterinarului a fost că a ajuns deja la finalul vieții, că este viața maximă pe care el o poate avea, și anume 12 ani. Și după ce i-au administrat o perfuzie și ce i-au mai administrat acolo, le-a dus în discuție chiar și eutanasierea medicală. Ei nu au fost de acord cu această eutanasiere medicală, au adus cățelul înapoi, tot pe brațe, pus în curte pe brațe, pentru că nu mai putea merge. Auzind povestea despre acel cățel, am făcut propunerea să încerc să vedem dacă vindecarea reconectivă funcționează în cazul acelui cățel, pentru că vă dați seama, chiar nu avea ce să-i strice. Ok, au fost de acord, am făcut o ședință de vindecare reconectivă cățelului respectiv și vă mărturisesc, mare mi-a fost surprinderea ca să aud că de a doua zi, imediat după ce am terminat acea vindecare reconectivă, chiar sub ochii mei și a stăpânului, cățelul s-a ridicat. În momentul în care am ieșit din curtea lui, s-a ridicat, a venit la mine, m-a mirosit, l-am mângâiat, s-a plimbat prin curte, după care s-a pus din nou jos și cred că a adormit. Nu știu ce s-a întâmplat, s-a culcat, n-am stat să-l urmăresc. Dar cert este că, din câte am auzit astăzi, cățelul a doua zi s-a ridicat, a început să mănânce, a început să se plimbe prin curte, a început chiar să latre, lucru pe care nu mai îl făcea pentru că nu mai putea să-l facă, și după o săptămână de zile de la eveniment este super ok, e bine, mersi. Nu știu ce o să se întâmple mai departe, chiar urmăresc cu interes evenimentul respectiv, pentru că este al doilea cățel cu care am lucrat și al doilea cățel la care s-a întâmplat acest lucru. Am mai povestit eu și cu alte ocazii, am mai experimentat o chestie de acest gen cu un alt cățel acum un an și un pic în urmă, cu un cățel lovit de mașină care la fel nu mai putea merge, nu mai putea mânca din cauza accidentului, nu mai putea ieși din cușcă. Acel cățel s-a ridicat după aproximativ o oră și un pic, două ore și un pic, nu știu exact cât a trecut, la fel după o singură intervenție, după o singură ședință de vindecare reconectivă. De asta am ales să fac doar vindecare reconectivă, pentru că am observat că funcționează la un cu totul alt nivel. Am văzut că treaba asta este dincolo de ceea ce eu puteam să obțin prin bioenergoterapie. Rick Pearl, cel care a adus pentru prima dată vindecarea reconectivă, spune că ceea ce se întâmplă aici este la un nivel cu totul nou, că este ceva mult mai complet, ceva ce include toate subseturile de energie pe care le folosesc celelalte terapii. Vă mărturisesc, am ajuns să văd asta cu ochii mei. Am început să cred asta pentru că am văzut cu ochii mei lucrurile care s-au întâmplat. Dacă înainte eram un credincios convins, acum am ajuns să fiu un sceptic aproape perfect. Știu că pare ciudat ce spun eu acum, de ce am ajuns să fiu un sceptic aproape convins? Pentru că acum mă interesează doar realitatea faptului în sine. Mă interesează doar adevărul în ceea ce se întâmplă acolo cu adevărat.
Dacă înainte, atunci când lucram în bioenergoterapie, foloseam sugestie, aveam nevoie ca pacientul respectiv cu care eu lucram să creadă în ceea ce se întâmplă acolo, am constatat că pe partea asta, pe vindecarea reconectivă, nu este necesar ca omul ăla să creadă. Nu este necesar ca să îi se dea anumite sugestii. Din contră, este chiar indicat ca omul respectiv să rămână în stare de expectativă sinceră, de expectativă reală. Să nu știe la ce se aștepte. Să nu traseze nicio direcție în mintea lui, ci doar să fie atent dacă acolo se întâmplă sau nu ceva. Atât și nimic mai mult. Pentru că aici chiar e ca și la curentul electric, unde dacă bagi degetele în priză, te curentezi. Chiar dacă crezi sau nu acest lucru. Ce mi-a plăcut foarte mult, sinceritatea care există în această lucrare a vindecării reconective și a reconectării. Eric, în timpul seminariilor lui, întotdeauna pune accent pe această sinceritate, întotdeauna recomandă practicienilor de vindecare reconectivă să fie sinceri cu cei care vin la ei, să nu folosească sugestii, să nu folosească autosugestii, ci să fie sinceri 100%. În momentul în care ești sincer, părerea mea, dai voie cu adevărat sufletului tău să comunice cu sufletul celui cu care stai de vorbă. Acolo unde există sinceritate, nu poate exista decât transparență. Iar acolo unde nu există decât transparență, lumina curge liber. Iar acolo unde este lumină, nu poate fi decât bucurie. Nu poate fi decât echilibru. Asta este părerea mea, dragii mei. Referitor la vindecarea reconectivă, Eric încearcă acum să treacă la o nouă etapă, să facă ca această vindecare să fie recunoscută în toată lumea. Din acest motiv, el a introdus un nou nivel 2. Înainte, seminariile de vindecare reconectivă se făceau nivelul 1 și nivelul 2 în același seminar, urmat de un alt seminar în care se putea face nivelul 3. Acum, Eric a despărțit aceste două niveluri pentru a da șansa celor care vor să facă vindecarea reconectivă doar pentru a se autovindeca pe ei sau pentru a face vindecare reconectivă cu prietenii lor, să o facă în nivelul 1. Noul nivel 2 a fost introdus pentru cei care doresc să facă această vindecare reconectivă la o scară mult mai largă. Să o facă în cadrul cabinetelor proprii, să o facă într-un cadru mult mai specializat, să spun așa, mult mai profesional. Eu, din punctul meu de vedere, cred că ăsta este un lucru minunat. Este un lucru minunat pentru că în acest fel poți cu adevărat să oferi ceea ce spui că oferi acelui om care vine la tine pentru acea vindecare. Există o diferență, cred eu, între cei care lucrează mult mai mult și între cei care lucrează mult mai puțin. Eu cred că poți cu adevărat
să faci un lucru în momentul în care capeți acea experiență. Și cu cât ai mai multă experiență, cu atât poți să faci mai bine acel lucru. El spune așa că începând cu seminariile de la Miami din 9-13-2014, introducem o programă extinsă și o structură mai avansată pentru practicienii profesioniști cu un curriculum mai dezvoltat pentru nivelul 1 și nivelul 2. Vineri seara, sâmbătă și duminică se desfășoară nivelul 1, elementele esențiale ale vindecării reconective. Luni și marți este programat seminarul de nivel 2, care acum se va numi programul de bază al practicianului de vindecare reconectivă. Scopul nivelului 1 este de a transmite participantului adevărata înțelegere cu privire la ce poate fi această lucrare în viața ta de zi cu zi, să-l ajute să se conecteze cu adevărata lui esență, precum și cum poate utiliza personal frecvențele reconective. O parte dintre elementele esențiale ale acestui program 1 cuprind cum să devii conștient de câmpul frecvențelor reconective de vindecare care te înconjoară. Accesarea frecvențelor reconective de vindecare. Explorarea vindecării fără atingere, învățarea autovindecării, descoperă noua ta înțelegere despre energie. Introducerea vindecării reconective în viața ta de zi cu zi și dobândirea cunoștințelor despre știința și filozofia vindecării reconective. Asta acoperă acum nivelul 1, iar nivelul 2 furnizează instrumentele pentru un practician profesionist cu încredere care are o mai mare înțelegere a lucrării, a integrității filozofiei, precum și dorința și abilitatea de a o împărtăși în mod deschis și pentru a deveni cu adevărat un ambasador al vindecării reconective față de alte persoane. Cu alte cuvinte, noul nivel 2 este un nivel de educație mult mai cuprinzător, astfel încât fiecare practician să fie mai bine pregătit atunci când oferă această lucrare altora. Eric spune că încearcă să atingă cele mai înalte standarde pentru a oferi această lucrare cât mai bine la nivel mondial. Mi-aș fi dorit să vă pot citi întreaga scrisoare, dar timpul alocat emisiunii noastre se apropie de final. Mai avem aproximativ un minuțel până la finalul emisiunii. Eu adusesem aici o grămadă de lucruri pe care vreau să vi le arăt, dar se pare că m-am lansat foarte, foarte, foarte mult în povestire. Ar fi trebuit să încep cu celelalte lucruri, dar o să încerc să continui pe emisiunea de data viitoare ceea ce vreau să vă povestesc astăzi. Până lunea viitoare, dragii mei, îmi pare rău că trebuie să vă părăsesc așa de repede, dar nu e nicio problemă, ne revedem tot luni de la 19 la 20. Până atunci, vă îmbrățișez cu drag și vă iubesc!